Salutare lume, astăzi am revenit cu cel de-al 7-lea episod din League of Legends Rank. Voi juca cu un băiat Gold 2, din câte am văzut eu. Deci să-i dăm drumul. Hai, am dat drumul. Ok. Așa. Îmi fac suport? Oh, da. Ce ai făcut? Mai închis microfonul? Credeam că se aude ceva, că câteodată se mai aude un bruiaj. A, nu, s-a auzit deocamdată. Ia să vedem. Ai fost platină? Am nu silver. N-am fost platină. Am Silver. fost silver, da. 6 cu 1 cu 15, mamă, ce scor. Mamă, ce scoruri bune, să mure. Chiar ai scoruri bune. Bă, am pierdut 3 rankuri la rând, bă, credeam că intru în silver 5. La 0 LP-uri am pierdut 3 la rând. Câte trebuie să pierzi la rând ca să bagi silver 5? Nu știu, parcă 3 sau 4. Normal 3 era, eu așa știu. Am găsit meci. Oh, perfect. Oh, ești ultimul. E, 2000, nu. Nu blocați. Bă, dacă banează Blitz, nu mai am suport. Nu mai am suport. Yasuo. A spus și așa pus cu bană. Dacă pe ăsta pierd, îmi spar calculatorul. Da, oricum nu-l pierde. Sper că ești tu gol 2. Am văzut că ai câștigat meciul trecut. Da. Bun. Ce-a banat? Gata. Nu bana Blitz. Deci nu bana Blitz, atât te rog. Bine a banat. Ce să baneze după bă? A, Fiora. Eu zic V. Sau, da. Da, da, sau vin. Fiora, bun. În cam Blitz, fii atent. Deci mor. Nu cred că ia la Blitz. Bă, ce de ce joci? Orice. Orice? Ai Fired venit? up and da, ready eu to am serve. Oh, Sindra, m-am avut o dată Sindra mea, că era meciul, dar până la urmă l-am pierdut. Meciul trecut l-am pierdut Warwick AFK până în minutul 10, după aia a reintrat la A și Graves și ăla nu s-a mai reconectat și am pierdut. Efectiv am zis că-mi fac picioare. Da. Asta e channelul meu de YouTube. Oh, Irelia. Căcam aș vrea să zic să baneze Irelia. Ia, ce mai ai? Ah, nu contează.
Lasă așa. Nu Stai. mai, că facem combo, dacă știi să joci. Dacă Bere. gol 2 să nu știi să joci, ar fi... Unul era Diamond 1, știi că first time at rank. O fi cumpărat scot, cine știe. Bă, am un prieten care dădea cu sim, nu mai știu cu W sau Q, insta-kill, bă. Câți campioni ai, mă? Bă, câți campioni ai? Ai schimb pe Vayne ceva? Răzvan. Zi. Ai schimb pe Vayne? A? Nu. Ai ceva pe Vayne? Nu. A, nu. Ai schimb pe ceva? Am dat pe campion. Riven, Rengar, ce mai? Baftă, bă, să-l câștigăm pe ăsta. Rexari. Îl câștigăm pe ăsta. Da. Da? Da. Sigur, bă, că am postat numai frângeri pe YouTube. Am 5 frângeri și o victorie. Te postează și tu numai mine. A, nu, postez toate regulile pe care le joc. Și știi ce vreau să-mi iau acum? Shaco. Ia uite, mă, avem Silver. Deci, bă, vreau să zic că are Night Blade din ele, sau Frost Blade. 3-4 Silver ai avem în echipă. Riven Gold și tu Gold. Da. Unde e la, cum se numește la care vezi ce campioni au ăștia, LOL Pro sau cum se numește? Să vezi ce divizie sunt ăștia. A, LOL Nexus. Sau la... Să dau pe LOL Nexus să mă uit. Îmi zici și mie când începe meciul, ok? Sincer, n-am intrat în viața mea pe LOL Nexus. Am lag rău de tot. Am dat search. Draven. Silver 1, 23 de LP-uri. Valentine. Gold 5, 50 de LP-uri. Morgana. Gold 5, 0 LP-uri. Sinzao, Silver 1, 0 LP-uri. Mamă, numai Silver 1 și Gold 5 sunt ăștia. Și noi avem Silver 1, Silver 4, Gold 5, Gold 2, Silver 1. Avem. Noi avem MMR 1520. I-am luat la MMR. I-am luat la MMR, bă, cu 20. Făcați cu noi. Auzi? Nu. A rolling golem gathers no rust. Îți prins cucurile, da? Welcome to Summoner's Rift. De ce n-ai început cu relic? Nu încep cu reguli, nu joc reguli. Ok. Început Alisona ascensiunii. A summoner has disconnected. Ia uite, deja gata. Precisely.
deja una a ieșit. M-am pregătit 30 să mă duc seconds tot until pe aici. minions spawn. Mai ești, Ah, mă? you remain. Da. Ah, ok. Credeam că a ieșit și tu, bă. Asta care era gold a ieșit. Parcă așa. Poate îi bate să bot. Da, nu trebuie să ajută pe Shaco, că poate să le facă. Bă, știi ce-i faza șmecheră? Am jucat cu Caitlyn bot, primul meci, care a fost interesant. Și am făcut victorii. Și ce făceam? Aia o lăsat low pe Morgana, o lăsat jumate, după aia eu o trăgeam, că nu era foarte la sus. După aia cu 2-0. Nu înțeleg la ce cere asta. Ishaco. Mie nici nu mi-a A HP summoner Ishaco. has reconnected. Precisely. Nici la mine. Gata, pot să plec. Și că mulțumesc, dar Magic calls te-am to așteptat me. mult, frate. Aștept tu să fac level 2? Da, da, termin. Că nu pot până la level 2. Că trebuie EU. Până la level 6 n-am ce să fac. Și eu până la level 2. Hai să faci până la level 2. Vrei să te faci tot la tine. A rolling golem gathers no rust. O să-i dați pe mine, n-am noroc. Ia uite Riven ce face lui Irene. Precisely. Trebuie să așteptăm și până la level 3, că dacă e la level 3 știi să pun pe stand. Ok, aștept până la level 3. Dar am nevoie de măcar 2 bani. Asta nu e. Mai arată niciun farm. The magic calls to me. Dar ce mi-am luat de asta? Trebuia să-mi iau... nu toate. Ah, you remain. Bă, trag și Morgana, că știi ce apărare are. Da, zice, A rolling Ce HP are. gathers no rust. tragi. Mai puțin ca de ce oare? Trebuie să nu te fac. N-am vrut să trag că era prea aproape. Focus. Gata, gata. Hai că-s level 2. Ai răbdare. Mamă, Precisely. stai ușor, hai mai spate. Mă prefac șocărât. Te uiți la Ioba? Da. Poți să cupliți, poți să cupliți, poți să cupliți! Poți să cupliți, poți să cupliți, da. Până la un moment dat. Nu! Vai, greșit. Ce să mai spate. Că n-am știut. Trebuia să-ți fi dat aia de movement speed ca să te duci mai repede. Hai să spun mine. Așa. Ca Bun. să-i dau eu, da. Bă, dar acum de asta tot? Hmm? Zic numai... First blood. What the fuck? Dar deja mă enervează. An enemy has been slain. Eu uite, m-a bătut-o până la urmă. Sindra așa apătai de la Nida. Mamă, bă, ai grijă, du-te bec, te rog. N-am chef să pierd de lei. Stai că trag în turul, dar nu pot.
Alternez încă câțiva clip și mă dau pe casă. Bun. Mie că trag Morgana să fac un play. Ally has been Aoleu, slain. bate Nida. Ah, bun. An enemy has been slain. Spunea că îi bate Nida pe Sindra. Dar Sindra e bun în lei. Bă, hai mai spate. Sau poate dacă mie să merg prin găsie asta. Încă 2 clip și gata. Încă 2 ce? Clip. Bă! Vrea să-i dai Tocmai ce ți-am zis. exhaust. Ți-am zis să te dai de vreo 10 ori. Vrea să-i dai exhaust. Dar de ce pana mea nu ți vezi pe el? Pentru că am aveam nevoie de un clip. Pentru un far, bă! Oricum câștigăm late-ul. Avem numai campioni de late. Da, în lei, da, așa e. Blitz-ul late. Mă cac pe toți în late. Vayne late, Syndra de late, Riven. Riven late. Aoleu, bă, am apus la An Riven. enemy has been Da, bun, slain. mă, Riven. Deci a început Riven. Am zis, fiecare unii campioni sunt buni de la level 6 în sus. Eu sunt bun după ce îmi fac Borcu. Da, Ce cam îți faci primul item? Borcu. Mai luat un calcium trebuie. No rust. Ia uite ce prost, dar nu s-o dat și eu. Metal is harder than flesh. Să văd cred că vine cu BF-ul ăla, da, da. 5 poțiuni pe aia. Poți să-i prinzi cu că e solo. Nu știu. Cum să fie de față? Precisely. Da. Zi. Lasă-mă că nu lasă. Cred că nu. Stai mai în spate. Știu. I remain. Da, sau poate mi-au pantaloni să văd. No, Riven, te spun cine faci tu loc, că Riven te poate să faci pe tine. Ia uite-mă, bă, să mor eu! Hai, trebuia să-i dai Nu, cu... nu, lasă, du-te, bă! Te uite Ce de ce te-ai dat? ei, bă, să mor eu! Eu am vrut să-i dau cu dar m-a prins să stană înainte. Păi nu, îl dădeai și dădeai knock pe ăla și dădeai în Deci asta. să mori, apăsase pe tu și am apăsat click dreapta. Bă, mai în spate. Hai, lasă-i să pușeze ca să vină. Păi de-aia. Hai, băi. Hai, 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 Bă, hai, că hai. te ieși, bă, că te ieși, bă. Ia uite-mă, bă. Ești așa, copiaj? Tată, azi. Ești prost, nu. Bă, pleacă, mă, pleacă, că mi-ești prost. Pe mine mă las, da. Enemy. Încerca să luau. Nu înțeleg. Trebuie să-i iei obiectiv, măcar să iei gata. Am încercat oricum de scăpat, nu cred că am mai scăpat. Dreza. Scăpai, că m-am băgat după ce am zis, pleacă și tot Nu acolo. că eu eram în baș și gata, vreau oricum să-l dau, n-am dat gol la smerul ăla. Da. Mă descurc, revine. Doar dacă îl făcusem pe ăla. Ei, are BF-ul, de asta e bun. Are BF. Și ăla. Și are 158 de și tu ai avea 100 No rust. să bate și tot. Trebuie să fii de asta numai repede la ăla. Cred că nici nu l-am dat. N-am fost să stai să bate. Morgana. Are experiment, ai zis, n-am zis. Doi și mult de Ce suport este ce are? Jinx. Ce? Jinx. Ce mai face? Pentru că joc și pe mine, dar contra Draven. Bă. Nu era la fel. Îmi bag ceva, da.
Le-a văzut ce da, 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 N-am pe unde, vai, 5-0 pe... Eu aștept late, nu mă stresez încă. aștept să pară Slain. Doamne, iartă. Îmi zic să nu te stresezi, nu mă stresez, sunt calm. Tu nu te stresezi, dar dacă eu pierd meciul ăsta, intru în gol, în silver 5, și că eu gol 5. În silver 4 intru în gol 5. Eu ți-am zis, nu mă stresez, că aștept late-ul, că știu că în late poți să ne învorcesc orice. Chiar dacă nu știu fac, prin de Has damage. been slain. Focus. Your turret Asta has e, been destroyed. și Da, hai mai în spate, hai mai în spate. Hai mai în spate, bă, să ne-a dat turnul. pune doar un anci. Asta se face. A rolling golem gathers no Salut. rust. Uite că nu. Vayne în early trebuie să farmezi cu ea și e greu. Pentru că poți de orice adicție, cam. Doamne, frate, nu, doamne. Bate-mi noi, dar ei dacă sunt n-au putin și noi n-avem nimic, An enemy has been slain. The magic calls Poți și să ai și 20 de kg dacă nu știi să cadi. fii atent că stai aici. Da. Nu. Am luat dragonul. Da. Să jur că am luat dragonul. Nu mai pot și am. What the fuck? Are Zero cu infinit. 3. as it takes. Are infinit, da. Fac probe. Precisely. Bă, ce faci, mă, frate? Păi ce faci? Am Faci E. ce adică? An Îi batem enemy în ei, is da, dominated. 6-0. The magic Wow, calls to wow. me. Îi batem în ei la ce? La... Ne ascult bat până în ei din eru. I remain 0 cu 4, focused. frate. Nu te stresezi, nu? Nu. N-ai nicio treabă, 0 cu 4. Chiar că n-ai nicio treabă. As long as it takes. Chiar e bine. Băi, ești retardat. Nu pot să cred ce flash am dat. Your turret has been destroyed. Nu te băga pe 3, pentru că îți dă un punct, te-a luat jumătate de viață. N-are rost. The magic calls to me. Is led. Mersi, bă, bagă un silver 5. Punește vision. Precisely. Ai răbdare, n-am bani de iteme. La toate. Gathers no rust. Deci mai să mai prind Q, nici pe Morgana, să ne bate și Morgana. Mamă, 0-0 Morgana. An enemy has been slain. Poate, domnule, poate, The magic calls to me. poate. Are deja 3 iteme, 2 iteme direct. Iau, bravo, bravo. Enemy double kill. A rolling golem gathers no rust.
Nu, i-a plecat să-mi fac. Ia uite-l pe la mine. Ce item? Mai face acum BT-ul. Dacă îl focusăm, nu, mai ca să facă nimic. Ți-a făcut Rainer King. Adică să-i prins un hook. Rainer King-ul pe veni. Se folosește. A? Folosești Rainer King pe veni. Bă! De ce n-aș folosi? Enemy killing 0-6. spree. Precisely. De ce n-aș folosi borcul? The magic calls to me. Bravo, te gândești numai la lei, nu? Să eu nu mă stresez, nu sunt genul. Bă, tu ai LP-uri măcar, dar eu intru în... A fost, de ce rău. Eu intru în gol 5. În Silver 5 sau deci am cu gol de ăsta. Aș vrea eu un gol. Ia uite-o. Hai, pot-o, da. Enemy rampage. I remain focused. Du-te prin om. O să cu blitz, mă. Era prostie. N-am tras nimic. A ruling golem gathers no rust. Mai bine puteai să joci de atât. Bine, e rău. Că meciul trecut am văzut ca bine. Da, aveam 0 LP-uri, da. Aoleu, acum câte LP-uri ai de bine? 18. Meciul când îmi dă față. Când altă dată îmi dădea pe... Aoleu, As oale, long as it takes. Ok. Că dacă nu-mi dă Brave, nu-l... m-am credeam că ea distră. Brave îmi pușează mie, dar că nu e treabă. Să-l lăsăm să pușeze. Da, lasă să Și nu trebuie să-mi bată la viață, dacă la mine. Adică îmi 3 FM pe mine. Băi, Da, să-i bată, dacă eu am și-o călit. Mai bine, pe mine. Du-te pe mine. du-te pe mic, să ce să mă bată. Bă, sunt suport, nu fac nimic. Bro, ai jucat de asta, bro. Your turret has been destroyed. Mersi, mă, că mai ești amic. Da, ai dat și pe mine. What the fuck? As long as it takes. Da, zic. Hai. Asta, mai zic. Îmi bate mulei? Așa Da. și tu? Da. Și arată că te-a omorât acum. Da. Double kill. Aoleu! E Nida. Nida. Precisely. Uite-te la Morgana. Uite-te la scorul tău, 0-7. Știi de ce? Doi. Bă, dar și asimt. Acum de Ți-am zis. Nu, sunt... Hai, așa pe una. O, să fii. Pentru că mai ai jucat, da. Slain. An enemy has been slain. Hai mă, un kill, mă ia și pe un kill. E Morgana. Bravo! An ally has been slain. Hai bot! Chiar dacă nu cred că-l bat pe ăla. Hai Are de fat. bot, că vine Are eu. 200 farm. Am stat la farm, n-a venit la niciun fiecare. Ce, ai 97. Vezi că, bă, pleacă, că vine la tine. Doamne, ești pro, tată, ești pro. Precisely. Pro, foarte pro.
Bro, chiar bro de data asta mi-a scăpat. Uitați ce se You remain focused. Sigur îi batem în late? Vrei să vezi că nu batem pe nimeni? Dacă ei nu se grupează și noi ne grupăm, da. Din câte văd ei stau mai mult și ăla. Calls to me. Nu te duci, bă, cu... Aoleu. O dăm lui Vivian. An enemy is gone. Doamne. Hai, răbdare. Am fi pe mine cineva? O leacă, așa. Băi, Aoleu, da, bate-mă, lady, văd. băieți, nu bați. Ia uite Ăștia aici. doi nu bați. Ce-a fost legat? Uniform. Scor de ADC. Așa. An ally has been slain. I-am să joc solo, nu fac. Your inhibitor has been destroyed. Ca pierdeam de nu halul ăsta. Și vrei să spui că mai câștigăm? Da? Nu gândesc pozitiv. A Bă, frate, Ce-ai dat la tine? încă n-am dat. Iată, că dau eu, da. Gata, sunt păsit. Ești probe, frate, sunt Silver 5. Silver 5? Nu, din Silver 4 am ajuns Gold 5. Da, move to Silver 5. Foarte tare. Mai am LP-uri eu. Tu mai ai LP-uri. O să mai caut meciul. Am 75 de LP-uri. Ia, ăștia ai mei sunt în meci? Da, sunt în meci. Am atât pentru